Necesar în școli și asta pentru că e important să existe niște persoane avizate care să le explice viitorilor șoferi cât de mare e responsabilitatea atunci când ești la volan. Și plus de asta să nu uităm că e alarmant, de fapt, conform statisticilor UE, suntem pe primul loc în Europa la numărul deceselor cauzate de accidentele rutiere, iar cele mai multe dintre ele sunt produse de tineri șoferi. Ce ar trebui să știe începătorii după ce și-au permisul e că ei nu știu să conducă. Au doar impresia că știu să conducă. Îți trebuie foarte mulți ani de experiență să fii stăpân pe volan. Și asta vor înțelege mai târziu. Să fiu speaker la ora de educație rutieră e o mândrie pentru mine, pot să spun. Și mă bucur că le pot împărtăși viitorilor șoferi din experiența mea. Deși ne despar 14 ani în buletin, să zic așa, eu cred că suntem oarecum apropiați ca vârstă și am văzut că sunt destul de receptiv, ceea ce mă bucură. Asta înseamnă că vor ține cont de sfaturile unui simplu șofer, așa cum sunt și ei.